Andreiu. Ia să unghi o ferestră cu niște usturoi, să ne păzească de strigoi, să presor o leacă de șermușă la ușă, să se ducă spiritele rele, cât tare mă tem de ele. Păi, Mărioară, dar nu cumva ai uitat că în seara asta trebuie să vii băieți și fete la șezătoare? Aracan de mine! Mai avea să uit. Mă duc repede să le gătesc ceva de lucru. Ceva de mâncare, ceva gustos, plăcinte și gogoș. Și ați, Andrei, fără grijă, că o pregătit mătușa Mărioară, și plăcinte, și gogoș, și câte un paharuț de gin. Dar cine mai fi oare? Mătușă Mărioară, sunteți acasă? Cum o de-am venit? Acasă, acasă, dar unde-ți știu? La vârsta mea. Și de acasă și aștept să-mi vii, sorocul. Hai, intrați, hai, fete, hai, intrați, vă rog, intrați. Luați loc aici la mine. Bună seara, ne primiți așa de Bună bani. primit cu drag, că mai Înțelegem. Bună seara la nevastă. Hai, poftim, intrați aici la mine. Bună seara și în casă. Luați loc. Mulțumim de primire. Simțiți la acasă. Și căzut și ghine la Și nevastă. știți ceva, fetele? Să zici că de Sfântul Andrei, cred că voi ați venit cu rugătul, dar de Sfântul Andrei nu se lucrează, că e periculos pentru animale, pentru sănătate. De aceea noi mai bine, hai, să stăm, să glumim, să cântăm, să ne vrăjim fetele astea frumoase. Da, mușină mai și oare? Bună seara! Bună Bine seara! v-am găsit! Am venit la Sfântul Andrei. Ne primiți? Hai, poftim, Dar până când vă așteptau fetele astea, Moș s-au Andrei. lungit ochii uitându-se pe fereastră dacă nu veniți. Moș Andrei, mătușă Mărioară, sunteți acasă? Acasă! Ne primiți la șezătoare. Vă primim fetele astea de când vă așteaptă, hai luați loc la noi. Intrați, poftim. Intrați. Mătușă Mărioară, mai ții minte un cântic poate să cântăm? Să aduci aminte cânticul în seara de Sfântul Andrei? Parcă Poate ne aduc aminte. așa și eu te apucați cumva. Ia, dar voi țineți minte. Hai să ne amintim. Mărită
Mărioară. Dacă măta știi ce am venit la măta? Păi dacă ne spunea știi. Vrem să ne arăți niște vrăjitorii care erau pe vreme. Toți suntem nemăritate și vrem să ne vedem ursătul. Dar cum nu vă arată? Vă arată, mătușa Mărioara, că și ei i-a arătat cineva. Ia înțeleați, vedeți, coasă și tu o leacă. Abia ca fetelor. Luați-vă, vă rog, câte o încălțăminte și veniți la mine. Care sunteți mai tineriere, mai frumușele și arăteți din nerăbdare să vă măritați. Ia că vă așezați așa cu fața spre mine. Și aruncați păpușii peste cap. Cap la mine. Da, peste cap. Așa. Iată, dacă păpucul cade cu botul spre ușă, înseamnă ca să vă măritați anul acesta. Și amândoi păpuși sunt cu botul spre ieșire. O să vă măritați anul acesta, bucurați! Și cu încălțăminte să mai faci și afară. Ieșiți afară, aruncați încălțăminte peste casă și vă duceți și vă uitați. Încotro este botul încălțăminte, de acolo o să vă fie și ursul. Ca că răschică Sau știu una, eu și mai interesantă. Ia să o vedem. Am un pahar cu apă și un inel care este cununat, o verigă. Dar vrea cineva să o vrăjesc pentru că... Hai să încerc eu. Hai, dă-mi eu un băr de la tine, da? Ai. Punem așa frumos aici. Așa. Ții de ață, e paharul în cealaltă mână și îi dai drumul ușor în pahar. Și de câte ori o să atingă inelul paharul, peste atâția ani este măriți. Nu s-o atins. Nu s-a atins. Anul ăsta de măriți neapărat, Iena, dragă. Cine mai vrea să mai vrăjească? Eu. Hai, ține-te rog, Violeta. Așa. Dar nu trebuie cu fierul, trebuie cu părul tău. Așa. Punem aici. Baba nu chiar vede, Ghine, da? Ții așa de păr. Așa. Ții și tu paharul în mână, că tine te vrăjești, nu te mine, că eu m-am meritat. Am și nimerit. Aia, ca te mai tare să-ți bănți, nu? Ei, dar nu ți-aș plăcă de apă. E bătrână. Unu. Aș mă tai, ești tânăr. Doi. Da. Inima. Trei. Inima la Viorica, mai ai de așteptat, dragă. Așa să fac, ca să Trebuie să mai crești, să mai frizi la mine. Dar bun, mătușul Mărioară, la fetele arăt ceva, dar noi la ce am mai venit azi O aici? m-a speriat, mai colea, mai. Vă arăt eu. Hai, că eu de bătușa o pot să deam. Așa, vin eu la voi. Ia-mi luați câte o guriță din torteța asta. Cam la cum. Mâncați. Dă-i și la așa. Cum îți arăți așa? Deci la beșa. Îi explic și eu vrăjitoria și vă stăm. Mâncați, nu vă uitați că-i sărată. Asta e tortița de Sfântul Andrei. Ies pregătești special în noaptea de Sfântul Andrei și ne-o mănâncă în noaptea și tot în noaptea să zvârcolești și caută apă. Vrei să bei apă, că-i sete dacă turta-i sărată. Și cere. Îi spune lui Sfântul Andrei: Sfântul Andrei, arată-mi, te rog, care să fie ursita în fața apei. Și respectiv în noaptea și aia o să vedeți ursita care să vă aducă apă. Așa că mâncați, chiar dacă e sărată. Să vă vedeți mireasa. Și o să vedeți mireasa la noapte. Chiar și are băutură. Dar și băutură Dacă mai e n-avem, sărat. iar cât este aici. Dar tu nu vrei să fii ursita mie? Dar și numele? Ehehe. Mai așteaptă. Da, apoi, una ca asta. Cine are noroc, n-l dă și la alții. Nu prea am eu noroc în viața asta. Vorba și e, cine a pierdut norocul să-l găsesc eu. Chiar. Poate, ia-ne cu mătrănic, poate ne cânt singur și ava. Nu știi cum cânti, ca așa, care scântau la șățător. Ia să-ți zic eu o cântare, mătușă Mărioară, de pe vremea mea. Ioană, poveste
școli. Cum atât la risă, da? Mai ți-și mă ta, citit o vrăjitorie. Da, fetiților, asta mă gândeam și eu, amăia, că... Cum mă tranică, ții minte când eram noi fetișcani pe vremea noastră? Ne grămădeam fetele la o casă, ne grămădeam la o casă, dar numai fetele. Și ne ducem la o cor și ne străgam. Hodeu anul ăsta, hodeu la anul, hodeu la celălalt an. Ei, dacă răspunde porcul, dacă prohăie prima dată, apăsam că se mai ta fata primul an. Dar dacă era porcul sătul, turnie și noi prohăiem noi în locul porcilor. Și apoi ne ducem la ocolul cu oi. Ți-ai minte, cu fiecare cu cordica ei aparte și o legam pe întuneric. Și când dimineața ne ducem, ne uitam dacă era oaia mai tânără, înseamnă că era junierele tânăr. Pe unul tânăr. Dar dacă era bătrân, îți ca un moșneac bătrân. Ca mine. Și oglinda, mai puneai și oglinda sternă, că ce dacă o pui, apoi noaptea se arăta, prin jis se arăta ursetul. Era frumos mai odată mai cu mătră, dar festele nu mai știu de Sfântul Andrei de sărbători, ca nu mai știu festele. Asta învățăm noi, deși am venit. Da, de-am luat să prinde la noi. Tradiția trebuie să le ținem așa, iar. Ei, hai, sim sănătoși, Sfântul Andrei de azi, să ne apăre, să ne păzați, să ne prezișează. Hai, Hai, luați-mi credit. ia să vă mai spun și eu una, vreți? Da, tot cam de când eram și eu tăcușa tânără. Da, tare e bun. Zic că să îngrămădesc fetele și care apă cu gura și fac niște balabuști, ea ca iau și ea, și le pun tătii de rândul și le-am un câine, și care o mănâncă prima și e smărit prima. Și le-am de rândul, și ăla care o mănâncă ultima aștepte rândul, damă. Dar dacă sacă șeile, Păi, dar înseamnă că să facă la anul și celelalte, damă. să aștept până la Da, anul păi, mă rog, ele nu mai sunt atâtea de multe și când le n-hrănești o săptămână ca saturi, le junge. Mărităte. Da. Ei, făfietos, pătărăliți frumoasă, da, să vă zic și eu o cântare. Adi. Din vechime, de pe la mâca mea, cum zicea mâca, nu zicea bunica. Balună. Mâca, mâca, da. Așa e mama? Mâca era Da, vera. eu nu știu, dar... Oaie verde și ondul meu, măcea de bărbatul meu, lai, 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 lai. Oaie verde și ondul meu, măcea de bărbatul meu, lai, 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 lai. Eu bunul măcăle, tot frumos este. Adi. Și până la portiță, la Gheorghiță, e tare frumos. Apoi la Ei, făcut dacă La portiță, la portiță. la
părtiți, dacă îl cheam pe Ateu Gheorghe, am vrei de Gheorghe. Hai, faci și Dar vreți să vă povestesc ceva despre viața lui Sfântul Andrei? Și viața mică. Nu, a Sfântului Andrei, Moș Andrei, mă dau Eu aproape sfânt și eu. Citisem eu undeva prin cărți că Sfântul Andrei a fost ucenicul lui Ioan Botezătorul. După aia a devenit unul din cei 12 apostoli. După ce Domnul s-a ridicat la cer, s-a înălțat, a primit marele dar, s-a pornit în întreaga lume să propovăduiască Evanghelia. Și din cauza asta a fost condamnat la moarte. A fost pus pe o cruce. Nu bătut în cui, legat cu capul în jos în formă de X. 7 zile a stat pe cruce. De atunci, când a murit, s-a pornit o furtună groaznică, cu ploi, trăsnite, întunericul a acoperit tot pământul. Și de atunci o frică mare a cuprins întreaga omenire. Hai să lăsăm lucru, că e periculoasă sărbătoare. Hai să lăsăm lucru mai bine. Ei, mă-ți mai luat și tu sfânt din gură. Chiar a fost spus, chiar am dat Știți, băieți, sunteți bravo că cunoașteți tradițiile neamului nostru. Și cât există pe lumea asta neamul nostru, a să continuăm și noi să ținem tradițiile astea și voi să nu uitați să transmiteți la copiii voștri tradițiile. Mai întâi să ne mărităm. Păi mai departe, da, sigur. Și sănătoasă, vă măritați, aveți copii și îți transmiteți voi din zătra noastră. Dar eu, fiindcă suntem la șezătoare, așa e obiceiul la șezătoare, că se servesc oaspeții cu plășinti calde, dar de-am că și de-am noi și s-au cam rășit plășintile mărcușului. Și Fiecare să